pe Sami. Ia-te. Deci să mă scoată? Efectiv, bă, nu am cum, efectiv e imposibil, bă, n-ai cum, nu ai cum, bro, nu, e imposibil. Mădălin stă pe camere. Mădălin pe camere se uită după noi. Că știi că eu dau camerele, bro, e imposibil. Ia atent. Hai în speed. Uite-l pe Mădălin! Mă duc să-mi dau ăsta, bro, nu se mai poate. Vă rog eu, votați-mă afară! Vă rog, votați-mă, eu sunt eu, te rog, scoate-mă! Ce? Am stat în continuu la electricitate. Bă, da. Te rog, mă votez singur, te rog, votează-mă, te rog. Te rog, votează-mă, nu mă mai, Bro, nu ai cum! I-am găsit leag lui Sami, bă. Mădăline, te rog, brodere! Nu mai sta pe camere, nu mai stai să dai la electric, bro! Doamne, nu! I-am dat eroare.